Daniela spune că nu se aude bine. Vă rog frumos să-mi confirmați și el dacă mă auziți. Dacă nu, înseamnă că Daniela, ai grijă la microfonul tău, încearcă să-l dai de pe mut sau să dai un pic volumul mai tare. O să încerc și eu să vorbesc mai tare. Bună seara și bine ați venit! Sunt foarte entuziasmată că sunt astăzi alături de voi. O să vă rog de asemenea să dați microfoanele pe mut ca să nu se facă cacofonie. O să mai beau o gură de cafea, deși este ora 5 aproape, eu tot cu cafea în mână sunt. Toată lumea mă aude? Se aude? Se vede? Eu te aud foarte bine. Super, Ana, mulțumesc! Ce față am? Bună, Daniela! Bună! O cursantă de-a mea foarte dragă cu părul verde-galben, mereu este în trend. Da, am și o figură azi. Ești foarte ok, stai liniștită. E. Așa. Deci, o să intrăm în pâine. O să mai intre pe parcurs cine și cum poate. O să vă dau un share screen ca să pot începe prezentarea. Așa. Deci suntem la un webinar despre extensii de păr. Bine ați venit la acest webinar. Mă bucur că sunteți alături de mine și vă mulțumesc pe această cale. Acest webinar este destinat extensiilor de păr. Mi-am propus să vă deschid oarecum orizontul către acest minunat segment. Vreau să înțelegeți ce înseamnă acest segment de beauty și ce plus de profit poate să aducă unui hairstylist. Așadar, webinarul este dedicat în mare parte hairstyliștilor, dar nu numai. Pentru că nu trebuie să fii neapărat hairstylist ca să devii extensionist. Eu spun mereu acest lucru, iar pentru cei ce nu știu, să știți că este foarte adevărat. Și, bineînțeles, cum să își crească încasările consistent pe acest domeniu, pe acest segment de beauty. Extensiile de păr pot tripla, da, încasările unui hairstylist, pentru că așa se și numește webinarul nostru din această seară. Înainte să începem, vă rog să aveți un pix și o foaie la îndemână. În timpul webinarului vom avea și momente de interacțiune, însă poate nu voi vedea toate întrebările la timp. De aceea vă rog să notați, dacă nu apuc să răspund la ele, la final voi sta atât cât este nevoie să răspund la toate întrebările, da? Deci ce vom învăța astăzi în acest webinar? Un pic să mă mut un pic mai sus. Așa. Vreau să-mi spuneți dacă vedeți ecranul meu foarte bine. Îl vedeți bine, Daniela? Răspundem tu prima, te rog. Da, eu îl văd. Super. Așa. Deci ce o să învățăm astăzi? Veți obține o viziune mai clară despre ceea ce înseamnă extensiile de păr. Veți afla care sunt cele mai folosite, des întâlnite și cele mai preferate extensii de păr, după ce criterii se alege un păr de calitate, cum facem o consultație cu clienta, cât profit aduce acest serviciu la finalul programării, care este investiția ce trebuie să o faceți inițial, cum se încasează acest serviciu și cum se încasează la întreținere. De când predau eu cursuri de extensii de păr, am observat 3 mari probleme la hairstyliști. O să încep cu problemele.
Hairstyliștii sunt de părere că extensiile strică părul, însă vreau să precizez că, de fapt, tehnica greșită strică părul și nu extensiile de păr. Au impresia că trebuie să investească foarte mult la început în aparaturi și stocuri de păr și, din nou, este foarte eronat, pentru că nu trebuie să faceți o foarte mare investiție ca să faceți extensii de păr. Nu știu cum să încaseze acest serviciu și le este frică de întreținerea lor. Aici este strategie și neapărat cercetarea pieței. Mai pe scurt, e nevoie de claritate și calcule simple. Dar înainte să începem efectiv, vreau să vă spun cum am ajuns eu să vreau să țin acest webinar. Am vrut să țin acest webinar pentru că am simțit nevoia de a împărtăși din cunoștințele mele, pentru că și eu am trecut prin gânduri precum cele care le-am spus mai înainte. Am depășit și vreau să vă spun și vouă cum să faceți să depășiți și să maximizați încasările voastre. Eu am crescut încasările mele ca și hairstylist și am reușit să-mi salvez salonul de la faliment. Pentru că cei care nu mă cunosc încă, am un salon de frumusețe în Anglia, în UK, iar cu ajutorul extensiilor de păr mi-am salvat practic afacerea. Așadar, înainte să trecem mai departe, vreau să vă pun câteva întrebări și vă rog să-mi răspundeți pe chat. Cine face deja acest serviciu în salon? Sau, mă rog, unde lucrați voi? De unde sunteți și de cât timp sunteți hairstyliști? Aștept să-mi răspundeți. Elena ne spune că este din Londra și se ocupă cu extensiile de păr de 9 ani. Carina este din Sibiu și nu pune extensii de păr. Mai așteptăm un pic, poate mai răspunde cineva. Daniela, știu că tu ești hairstylist. Ar trebui să te pui pe treabă. Daniela, o să vă spun așa, să dau un pic din casă. Daniela este cursanta mea, a fost la mine la curs și ar trebui să se pună pe treabă pentru că face o treabă foarte bună și nu înțeleg de ce nu s-a apucat încă de extensii. Lena ne spune că este din satul mare. Bun venit, Lena. Laura este în Germania. Uite, acum o să vă explic de ce ar trebui să puneți extensii de păr. Pentru că de-aia ne aflăm aici. Așa, o să încep să dau mai departe. Așa, oarecum am trecut peste introducere. Am văzut că suntem urmărite din Anglia, din România, din Germania. Și vă reamintesc că suntem aici să învățăm cum poate un hairstylist să își tripleze încasările, oferind serviciul de extindere a părului. Știm deja că majoritatea cred că extensiile strică părul, că este prea mare investiția inițială, că nu cunosc mai nimic despre extensii de păr de calitate sau că nu știu cum să încaseze acest serviciu de lux, pentru că extensiile de păr sunt considerate un serviciu de lux. Iar noi trebuie să încasăm ca atare. Am avut exact aceleași credințe și știu 100% că nu sunt adevărate, pentru că am trecut prin ele personal și am depășit. Cu ce trebuie să începi dacă vrei să devii extensionist? În primul și în primul rând, învață bazele. Trebuie să cunoști, să cunoașteți metodele principale de a extinde părul, iar acestea sunt keratina, extensiile cu keratină, cu microring, cu nanoring și cu tape. Acestea 4 sunt principale. De la acestea
sunt foarte multe derivate, cum sunt Celebrity, Naked și așa mai departe, dar ca și sisteme de prindere, aceste 4 sunt cele principale. Fă-ți un calcul cât ai putea încasa, cercetează piața și concurența. Da? Nu este nicio rușine să vrei să cauți concurența pe piață, pentru că trebuie să știi cu cine ai de-a face și ce fac ceilalți pe lângă ceea ce facem noi, ca noi să putem să venim cu ceva nou. Și, bineînțeles, trebuie să ne găsim un distribuitor de încredere ce vinde un păr de calitate, pentru că, practic, noi ca și extensioniști, dacă recomandăm clientei noastre un anume tip de extensie, noi trebuie să fim sigure pe acel păr. Da? Deci nu facem recomandări așa doar de dragul de a le recomanda, ci trebuie să știm calitatea și atunci trebuie să găsim un distribuitor care vinde un păr de calitate. Și, bineînțeles, ne setăm prețul pe manoperă, exceptând prețul părului. Pentru că cine a fost în curs cu mine până acum, eu știe foarte bine că eu spun mereu că noi trebuie să ne facem prețurile exceptând prețul părului. Pentru că prețul părului nu este problema noastră, ci este problema clientului și este alegerea lui. Dacă el vrea să investească într-un păr de calitate sau nu. Dacă vrea o calitate mare sau o calitate medie. Așadar, manopera este prețul pe care noi îl cerem pentru a le monta. După ce cunoașteți bazele, aveți nevoie de câteva instrumente esențiale, iar acestea sunt aparatul de lipit keratina, da? Pentru că, cum am spus, extensiile cu keratină fac parte din metodele principale de a extinde părul, așadar avem nevoie de aparatul de lipit cu keratină la cald. Avem nevoie de instrumentul pentru inelele nano și micro. Avem nevoie de un clește de montat extensiile micro și nano și un clește de demontat extensiile cu keratină, însă nu este neapărat nevoie pentru că îl putem folosi pe celălalt cu care montăm. Sunt doi clești diferiți, dar putem să folosim doar unul singur. Inelele nano, micro, banda tape și keratina, bineînțeles, trebuie să avem pe mai multe culori. Și solventul. Solventul care dizolvă, practic, extensiile cu keratină sau cele tape. Cam asta este tot instrumentarul de care aveți nevoie să deveniți extensioniști. Eu știu că poate mulți dintre voi nu s-au așteptat să fie atât de mic, dar da, este foarte mic. Nu trebuie să avem stocuri de păr și tot felul de chestii, ci astea sunt esențiale. Dacă avem aparatul de lipid keratină, instrumentele, cleștele și câteva inele, mă rog, un set de inele din fiecare culoare, atunci noi suntem ok, cam asta este tot. Și urmează să avem clienți. Cum alegem un distribuitor? În primul și în primul rând, nu ne ducem la primul găsit pe Google. Pentru că dacă dăm search pe Google și spunem extensii de păr în zona noastră, o să găsim diversi distribuitori care, mă rog, poate sunt cei care vând păr, să zic așa, site-uri sau așa mai departe, dar nu ne ducem la primul și nu ne ducem la cel care ni se pare cel mai ochios, ci trebuie să cercetăm și să citim recenzii, să vedem ce spun clienții, ce spun oamenii despre distribuitorul respectiv. Da? Deci nu ne ducem la primul găsit pe Google, pac, am cumpărat și gata, asta e tot. Ui. Și vedem prețurile și le comparăm între ele, pentru că sunt foarte multe branduri, la fel ca și Gucci, Prada, Balenciaga și așa mai departe, care sunt branduri. Adică plătim mai mult pe brand decât plătim pe păr, ca să zic așa. Deci noi trebuie să vedem prețurile și să facem o comparație cu ceea ce oferă fiecare, calitatea care o oferă și dacă este un brand mai no-name așa sau este un brand foarte cunoscut, pentru că s-ar putea să plătim un preț mult prea mare pentru aceeași calitate care o oferă și altul. Dau un exemplu. Și cel mai important este să cerem o monstră de păr, plătită sau nu. Fie că ne comandăm un set de extensie, dacă găsim poate nu toți acceptă să-ți trimită monstră gratuită, pentru că cei care sunt un pic mai renumiți ca și brand
nu o să ne trimită o mostră gratuită și atunci o să trebuiască să cumpărăm efectiv un set de extensii de cea mai mică lungime, cea mai, nu știu, cea mai ieftină, cel mai ieftin sistem de prindere, dar să ne dăm noi seama de calitate, deci trebuie să o cumpărăm. Și este ok, trebuie să o facem. Părul rusesc, salvic, este cel mai calitativ, dar nu este ieftin. Adică nu să, dacă găsiți pe site-uri păr rusesc 100% la un super preț, nu există așa ceva. Și vă spun cu mâna pe inimă, nu există un păr rusesc salvic calitativ care să fie ieftin. Pentru că se obține destul de greu și este scump. Adică, na, trebuie să vedem realitatea. Deci asta puteți să vă și notați. Dacă vreți un păr de calitate rusească salvică, atunci trebuie să fie un preț destul de consistent. Ca să vă spun așa, 100 de grame de păr rusesc ajunge undeva la 300 de lire în Anglia. Deci vă faceți și voi o socoteală în funcție de, nu știu, poate sunteți în România sau poate sunteți în altă țară în care folosiți euro sau lei. Deci cam asta este marja între 200 și 300 de lire pentru 100 de grame de păr. Da? Deci nu vorbim de lungime, vorbim doar de cantitate. Că poate să fie 100 de grame, de exemplu, de 12 inch, adică 50 de centimetri, poate să fie 200 de bucăți. Dar în același timp poate să fie și 100 de grame de păr rusesc, de 24 de inci, adică undeva la 65 de centimetri, care să fie doar 100 de bucăți. Da? Deci ele, cu cât sunt mai lungi, cu atât sunt mai grele. Părul de calitate medie este cel indian, chinezesc, mongolian și este un pic mai accesibil decât părul rusesc și de aia o să-l găsiți pe toate drumurile. Și bineînțeles vorbește cu vânzătorul și fii atentă la comunicarea cu aceasta. Cum comunică cu tine la început, așa o să fie și colaborarea voastră pe viitor. Da, deci pune întrebări și vezi dacă ești pe aceeași lungime de undă cu vânzătorul respectiv. Nu știu cum la voi, dar la mine, de exemplu, totul se face online, se cumpără, nu trebuie neapărat să fac o comunicare cu aceasta. Dar dacă sunteți într-o țară în care nu prea este acest raport vânzător-cumpărător, e ok, puteți să mergeți după recenzii și după ce spune lumea. Dar dacă, uite, de exemplu, în România, din câte știu, sunt foarte puține site-urile care vând un păr de super calitate și atunci trebuie să suni. Să suni și să pui întrebările la telefon, pentru că pe site nu găsești informațiile care ai nevoie. Și atunci te rog frumos, sau vă rog frumos, cine sunt în astfel de țări, să sunați și să fiți atente la cum comunicați cu vânzătorul, pentru că mi s-a spus de foarte multe ori de către cursantele mele că au avut o comunicare foarte proastă. Deși poate părul este de calitate, dacă nu reușești să comunici, să pui întrebări, să vezi ce spune omul ăla, dacă îți dă întrebările când tu ai nevoie, atunci e clar că mai încolo, când o să ai o problemă, de exemplu, e posibil ca el să nu-ți răspundă la telefon și rămâi tu cu problema pe cap față de clientă, da? Dăm un exemplu, dacă vine o clientă și pui extensii de păr, iar acesta nu este mulțumită de calitatea părului, primul care își ia șut în fund, sunteți voi. Și atunci voi trebuie să vorbiți mai departe cu distribuitorul vostru, de unde ați luat părul, ca să puteți să vă rezolvați problema. Iar dacă el nu este unul cu care sunteți pe aceeași lungime de undă, cel mai probabil o să se spele pe mâini. Iar voi rămâneți cu șutul în fund. De aia spun că este foarte important ca colaborarea și comunicarea cu distribuitorul tău este foarte importantă. Și să vă găsiți un distribuitor cu care să puteți comunica și să vă răspundă la mesaje, la telefon și așa mai departe. Deci, ce trebuie să știm noi când suntem la început? Prețul părului este în afara prețului pe manoperă. Clienta trebuie să achite părul înainte de a-l comanda. Deci asta este așa cu roșu, scris, subliniat. Acest lucru vă scutește pe fiecare în parte de investiția în stocuri de păr, pentru că, practic, noi ca și hairstyliști și nu numai, sau prestatori de serviciu, în serviciul ăsta al extinderea părului, nu avem cum să avem pe stoc
toate mărimile și toate culorile. Da? Deci toate mărimile și toate sistemele nu trebuie să le avem pe stoc, pentru că de aia avem un distribuitor, da? De la care să cumperi și pe care să-l recomanzi clientelor tale mai departe. Trebuie doar să ai un inel de culori pentru a-l arăta clientelor în cadrul consultației. Adică în momentul în care vine o clientă la noi și ne spune că vrea extensii de Ui, păr, noi să avem acel inel de culori și să vorbim cu ea în funcție de sistemul de prindere pe care și-l dorește. Trebuie să fie potrivit pentru structura firului ei de păr. Noi avem culoarea și textura ca ea să-l simtă și să-l vadă, dar noi nu avem de ce să avem stocuri imense de păr, pentru că am observat acest lucru, este foarte întrebat, da, eu nu am bani să cumpăr atâta păr. Nici nu trebuie. Nu trebuie să cumpărați tot de la un singur distribuitor toate mărimile și toate culorile, pentru că n-ai cum. Ar trebui o investiție uriașă și faci acest lucru doar dacă vrei să vinzi părul ăla, pentru că dacă vrei doar să-l folosești pentru clientele tale, nu se merită. Și bineînțeles, examinați textura părului înainte să-l recomanzi un anume tip de extensie. Nu toate extensiile pot fi puse pe toate tipurile de păr. Iar cei care sunt hairstyliști au un mare avantaj pentru că cunosc structura firului de păr. De exemplu, extensiile cu keratină nu se recomandă pentru un tip de păr slab și rar. Ele nu au, acest tip de păr nu au puterea să susțină o extensie cu keratină lipită la cald. Da? Deci cei care nu cunosc structura firului de păr ar trebui să se informeze un pic despre ce înseamnă structura firului de păr, pentru că o să vă întâlniți în consultațiile cu clientele voastre, cu persoane care știu, da, eu vreau o extensie cu keratină, că a avut prietena mea și la ea o ținut foarte bine și eu vreau din alea. Da, poate structura firului ei de păr nu susține asemenea extensie. Și atunci voi, ca și specialiști, trebuie să știți acest lucru și să-l recomandați, bineînțeles. Și să spuneți, uite, la tipul tău de păr nu merge extensia cu keratină pentru că este prea rar, este prea subțire și nu suportă această greutate, dar îți pot recomanda extensiile cu nanoring sau extensiile Webs, de exemplu. Așa, acum o să facem un mic exercițiu. Și vă rog ca cei care ați luat pix și foaie la început să o și faceți. Haideți să socotim încasările actuale. Așa că vă invit să scrieți pe hârtie cât încasați pe un vopsit clasic sau pe un baleiaj. Câte ore petreceți la fiecare, adică cât petreceți la un vopsit clasic și cât petreceți pe un baleiaj la păr lung. Acum vă rog să scrieți cheltuielile aferente fiecăruia. Da? Adică cât cheltuiți pentru o tehnică de baleiaj. Aveți vopsea, aveți folie, oxidant, pudră, șampon, dar și cele pe care nu le socotiți niciodată, pentru că aici mereu este așa ca o eroare. Avem tendința noi să nu scriem pe foaie și cheltuielile pe care nu le vede nimeni, adică apă, curent, chirie, cafea oferită, hârtie igienică, pentru că și ele ne costă. Și, bineînțeles, plătește-te și pe tine pentru orele de muncă din profitul rămas. Adică după ce ați făcut socotelile pentru cât încasați pe un vopsit, cât ați cheltuit pentru un vopsit și cât ați rămas la final. Adică ăla este profitul. O să așteptăm un pic răspunsurile. După aia o să vă arăt cum arată și la mine aceste socoteli. Salut, mami. Aștept să scrieți pe chat. Am avut
această experiență, asta care vă fac eu vouă astăzi, am avut această experiență într-un curs în care m-a pus cineva să socotez toate aceste lucruri și am fost foarte surprinsă la final. De aceea m-am gândit să vă dau și vouă același test. Pentru că sunt convinsă că mulți dintre voi, cum și eu am fost de asemenea, nu prea au știut exact cât încasează și cu cât rămân la final. Ai nenorocit? Nu. Cineva este supărat. E probabil că durează destul de mult să faceți aceste socoteli, așa că o să trecem un pic mai departe. O să las chat-ul aici să văd dacă pot să-l mut. Ia, uite așa. Așa că o să vă arăt cum arată la mine, poate vă dau un exemplu și vă îndemn să faceți acest exercițiu pentru că este unul destul de simplu și așa vă dați seama și cam unde vă situați voi. Deci o să mă dau exemplu pe mine în acest moment. Vopsit tehnică de balayaj, păr lung, încasez undeva la 180 de lire pe client. Timpul de lucru alocat este de 4 ore. Iar cheltuielile sunt așa, pudră și oxidant 30 de lire. Vopsea demi toner, da? Și oxidant, pentru că orice vopsea demi permanentă sau toner trebuie amestecată cu oxidant, este de 15 lire. Folie, șampon și balsam undeva la 10 lire. Curent, apă consumabile în general 5 lire. Chiria pe oră mă ajunge 5 lire. Deci 5 ori 4 ore, pentru că am spus că lucrez 4 ore, așadar 20 de lire. Salariul recepționistului este de 9 lire pe oră aproximativ, deci 9 ori 4, 36. Total cheltuieli, 116 lire. Am încasat, practic, 64 de lire, pentru că atâta mi-a rămas în urma cheltuielilor. Deci sunt plătit eu ca și hairstylist 16 lire pe oră. În cele 4 ore de muncă am ieșit cu un profit de 64 de lire. Rezonabil. Da? Adică rezonabil, fără să mai pun la socoteală educația, cursurile și așa mai departe. Astea sunt aparte. Dar cum arată încasările la extensii la mine? Iau un exemplu, un full set de 100 de bucăți extensii cu keratină. Nu mă interesează prețul părului sau lungimea și așa mai departe, pentru că astea sunt aparte, deja am discutat acest lucru. Iau un calcul doar ce încasez pe manoperă. 100 de bucăți cu keratină, eu încasez 3 lire pe șuviță montatul, în care includ spălatul clientei, aranjatul de la final, tunsul și așa mai departe. Adică astea 3 lire pe șuviță este per total. Încasez, deci, 100 de bucăți, ori 3 lire pe șuviță, sunt 300 de lire, iar timpul alocat este de 2 ore la un full set de 100 de bucăți. Ca și cheltuiele am consumabile, apă, curent, cafea și așa mai departe, 5 lire, șampon și balsam, 7 lire, cheia pe cele 2 ore, 10 lire, salariul de la recepție pe 2 ore, 18 lire, iar în total am rămas cu 260 de lire, pentru că cheltuielile mele totale sunt de 40. Practic, eu ca și extensionist, pentru că ca și hairstylist, dau un exemplu, am fost plătit 16 lire pe oră, dar ca și extensionist pot fi plătit 130 de lire pe oră, pentru că practic ăsta e profitul, da? După ce încasez 300 de lire în 2 ore. Dacă ar fi să scad educația în această direcție
și, nu știu, în care stau online și mă uit la așa, tot aș rămâne cu 100 de lire pe oră, nu se poate. Da? Deci din 130. Deci, tehnică, da? Vopsit în tehnică versus extensii, profitul rămas este mai mult decât triplu în cazul extensiilor de păr. Și ăsta este unul dintre motivele principale pentru care ar trebui să vă gândiți să aprofundați acest segment. Dar luând în calcul că nu avem doar extensii de păr de făcut în fiecare zi, la final de lună, cu doar 5 cliente pe lună, se triplează încasările unui hairstylist. Iar asta este dovedit pe pielea mea. Eu mi-am triplat încasările montând extensii de păr și încă este în creștere. Iar acum am între 3 și 5 cliente pe săptămână doar pentru extensii de păr. Cum vi se pare această socoteală? Vreau feedback-ul vostru. Daniela ne spune că este ok. Da, Daniela, este ok. Este un pic mai greu de promovat extensiile de păr pentru că, cum am spus, este un serviciu de lux, dar dacă știm să o facem cum trebuie, noi ca și hairstyliști avem foarte mult de câștigat. Și nu spun că trebuie să mințim clienții sau că nu trebuie să facem o treabă bună, ci din contră. Dacă noi facem un serviciu de calitate și îl vindem așa cum merită, atunci noi ca și hairstyliști avem foarte mult de câștigat. Da? Și mie mi se pare păcat. Păcat, nu zic că, Doamne ferește, că și eu sunt hairstylist și muncesc foarte mult și pe partea cealaltă fac vopsituri, fac, nu știu, șuvițe, tunsuri și așa mai departe. Muncesc foarte mult și pe acea latură, dar cel mai bine încasez pe extensii de păr. Asta este clar. Adică nu mic cu absolut nimic, pentru că eu știu ce se întâmplă. Da? Deci, bineînțeles că depinde și de noi cum prezentăm extensiile clienților noștri. Da? Adică la fiecare consultație sau atunci când vorbim în social media, la fel este foarte important despre cum ne prezentăm noi ca și specialiști ca să avem vânzări, să zic așa. Deci întotdeauna facem consultația face-to-face. Eu așa recomand. Da? Deci nu vorbim. Așa este, Ana Maria. Ana Maria a scris special, da. Exact, Ana. Așa este. Noi investim foarte mult în produse și clienții nu prea știu. Ei fac comparație poate cu produsele din magazin și așa mai departe. Și stăm câte 3, 4, 5, 6 ore la un vopsit ca la final să rămânem cu mai nimic în buzunar. Deci în cazul extensiilor, întotdeauna facem consultația face-to-face. Vă rog eu frumos, fetelor, nu mai faceți consultația pe telefon sau pe Messenger sau oriunde vă scriu clienții. Este foarte important ca noi să avem contact direct cu clienta, pentru că totuși vindem un serviciu de lux, iar acesta trebuie tratat ca atare. Da? Deci trebuie să examinăm părul natural, mai apoi să recomandăm sistemul de prindere care îi se potrivește, facem consultația face-to-face și pentru conexiunea, da? Conexiunea cu clienta, nu doar pentru a face o recomandare. Deci cel mai bine este să chemați clientul la consultație și să nu vorbiți la telefon sau prin mesaje. Dacă clientul este în fața ta, este mult mai ușor să comunici cu ea, să vezi părul, să vezi cum se comportă, cât de mult își dorește și așa mai departe. Hairstyliștii ce fac consultații face-to-face câștigă mult mai mult decât ceilalți. Mai ales pentru că acest serviciu este considerat de lux.
așa cum tocmai v-am spus. Mi s-a înfundat nasul. Da, deci ei, acești hairstyliști care fac consultația face-to-face și nu doar hairstyliști, în general, extensioniști, oamenii care prestează acest serviciu, trebuie să facă consultația face-to-face, pentru că clientul nu știe despre ce este vorba, nu știe la ce să se aștepte, nu știe la ce are nevoie, pentru că nu cunoaște structura firului de păr, ei nu știu despre ce este vorba. Și atunci noi, ca și specialiști, ne dăm voie să vedem ce are acest om nevoie, ce vrea, da? Ca să putem să-i recomandăm ceea ce trebuie, iar el prinde încredere în noi în momentul în care ne vede față în față, în care îi punem lista de prețuri pe masă, explicăm exact ce se întâmplă și cum se întâmplă și la ce oră și la cât timp și tot așa mai departe. De ce este important să facem consultația față în față, nu la telefon. Și, bineînțeles, cum promovăm sau cum vorbim de extensii de păr în social media contează foarte mult. Da? Că dacă vorbim o dată la 2 luni despre extensii în social media, atunci nimeni nu o să ne bage în seamă. Dacă noi vorbim o dată pe săptămână, atunci deja se schimbă treaba. Trebuie să promovăm acest serviciu și să vorbim despre el, să cerem feedback-ul de la cliente. Dacă avem cliente care ne întreabă despre acest lucru și facem consultația cu ele și definitivăm, da? Adică ea vine și își pune extensii de păr la noi, atunci o rugăm să ne lase și un feedback în social media, este foarte important, dar să nu uităm să luăm o poză pe care să o postăm și să o promovăm mai departe ca să vadă și alți clienți că noi facem acest serviciu, da? Tot vorbim despre felul în care procedăm și cum promovăm. Vreau să vă arăt ce spun cursanții mei despre acest lucru, da? Despre pensiile de păr. Aici avem un cursant din a 1 a cursului online. Așa, să dau un pic asta în jos. Iar Dana ne spune că a creat un grup special pentru extensii de păr și că a început și să aibă de lucru. Surpriză! Da? Deci funcționează promovarea. Este foarte important să ne promovăm. Dacă noi nu ne promovăm, atunci cine să ne promoveze? Iar singura opțiune în momentul de față este social media. Dacă noi nu postăm, nu o să știe nimeni că noi facem serviciul respectiv în salon sau unde lucrăm noi. Așa că promovare. Suntem în secolul în care trebuie să ne promovăm constant. Aici sunt tot cursanții de-a mele cu, cu lucrări impecabile. Aș putea să spun, sunt din ediția 1. Aici o avem pe Marișen, cred, care cerea o recomandare. Așa. O avem pe Moni, care ne arăta cum arată extensiile puse de ea. Pe Cristina, care practica și ea la fel. Și pe Silvana, care a început să facă extensii de păr. Sunt foarte mândră de cursantele mele și de aceea vă și arăt. Vorbim de cursurile online, da? Deci, ce v-am spus eu mai înainte, sunt cursanți din ediția online de extensii de păr, din cursurile mele pe care eu le fac, pentru că se poate învăța aceste baze, se pot învăța și online. Adică nu trebuie neapărat să mergeți la un curs fizic, ci se pot învăța și online. Și uite, de exemplu, Denisa ne spune că a fost un curs foarte interactiv, ea a fost una dintre sceptice. Ea nu prea a crezut așa în cursurile online și nu prea a stat așa în dubii dacă să facă sau nu cursul online. Și până la urmă a decis să-l facă. A făcut parte din ediția 1 de curs, cursul online de extensii de păr al meu. Și după, deși a avut emoții la început, crezând că online va fi mai dificil, a înțeles
acest domeniu, practicând fiecare tehnică printre temele săptămânale pe care le-a primit online și n-are cum să nu înțeleagă. Deci se poate învăța și online, nu trebuie să vă fie frică. Așadar, a venit timpul ca fiecare să ia o decizie în acest moment, pentru că cam asta este viața. Cât de tare vă doriți să aprofundați acest segment acum, după ce v-am povestit toate astea. Vreau să scrieți pe chat. Vi s-a părut interesantă strategia mea? Pentru că cu toții puteți să o puneți în aplicare. Nu este absolut deloc greu. Trebuie doar să rămâneți cu informația aceasta și să continuați ritmul vostru ca până acum, ca înainte de acest webinar. Este alegerea fiecăruia. Sau puteți să începe chiar acum să puneți în aplicare ceea ce v-am învățat până acum. Uh, Pe cineva scrisese pe chat și vreau să văd. Carina spune că este foarte interesant. Mulțumesc, Carina. Daniela spune că își dorește foarte mult. Abia aștept să vă arăt. Deci s-a aflat secretul meu, așa să zic, modelul meu de a face acest lucru. Făcând și punând în aplicare acest plan, da, al meu, puteți să rezolvați și voi problemele de care am vorbit la început. Problema de a nu mai avea impresia greșită că extensiile strică părul, pentru că nu este așa. Da? Extensiile de păr nu strică părul, doar o tehnică incorrectă și un specialist prost informat poate să facă asta. Adică strică părul doar informația greșită. Da? Și tehnică greșită, bineînțeles. Ați văzut de asemenea și că investiția în instrumente este minimă și că nu aveți nevoie de stocuri de păr și aparaturi performante și tot ce se mai prezintă prin social media. Practic, voi aveți nevoie de un minim, așadar, dar ține de voi. Ați văzut și cât puteți încasa prestând aceste servicii pe lângă cele pe care deja le faceți sau chiar dacă nu le faceți, poate vreți să vă schimbați viziunea. Iar în acest moment există două opțiuni pentru fiecare. Puteți să vă puneți pe treabă și să faceți asta singuri, pentru că nu este cu nimic greu. Începeți să vă informați și să puneți în practică tot ceea ce eu v-am învățat până acum. Sau o puteți face alături de mine, sub îndrumarea mea. Eu pot să vă învăț pe toate cele 4 metode principale de extindere a părului, pentru că asta este baza și de acolo se începe. Pot și să vă învăț cum să vă promovați pe această parte și cum să reușiți să vă triplați veniturile voastre lunare. Zic de pe acum, pentru că nu vreau să vorbesc așa singură, știi? Pentru cine consideră că nu este relevant să facă o schimbare în cariera lui, aducând acest serviciu de extensii de păr, acesta este momentul în care se poate închide acest webinar și poate ieși din el, pentru că ceea ce urmează este pentru cei care vor să treacă mai departe la acțiune, într-adevăr, și vor să evolueze în această direcție. Așa că o să mai aștept un pic înainte să fac următoarele prezentări. Cine vrea să treacă mai departe alături de mine? Mă enervează că mi s-a ofundat nasul.
Uite, Ana Maria ne spune că acest segment nu prea a fost dezbătut public. Așa este, Ana, să știi. Și spune că că este din ce în ce mai cerut acest serviciu în saloane și mulțumește pentru informații. Mulțumesc, Ana. Carina dorește să treacă mai departe și Cristina la fel. Vă mulțumesc, fetelor. Așa, să trecem mai departe, dacă asta e cerința. Vă mulțumesc că ați rămas și vă mulțumesc celor care nu ați ieșit din webinar. Vreau să vă prezint proiectul meu de suflet acum. Cursul online de extensii de păr. Cursul meu de extensii de păr. Cursul meu online de extensii de păr. Deci, eu am un curs pe acest segment, pe extensii de păr, un curs online, un curs care are deja 2 ediții la activ, un curs care a avut mare succes și vreau să vă arăt și vouă ce conține cursul. Să vedem. Deci, cursul conține toate explicațiile despre ceea ce înseamnă extensii de păr, incluse în partea teoretică, conține cele 4 metode principale de extindere a părului, extensiile cu keratină, cu tape, nanoring și microring. Conține și module bonus precum social media marketing și surprize, pe care nu pot să vi le spun, pentru că altfel nu ar mai fi surprize. Cât durează acest curs și ce implică? Cursul durează 4 săptămâni. Practic, parcurgem 6 module în 4 săptămâni. 2 module live pe Zoom. Acestea sunt parte teoretică, include tot ceea ce trebuie să știi atunci când ești extensionist în devenire. Da? Deci vorbim de structura firului de păr, grosime, calitatea extensiilor de păr, pe ce păr punem extensii și pe ce nu și așa mai departe. Iar celelalte 4 module se referă la baza din extensii, incluzând metodele principale de extindere a părului. La fiecare 2 module în care se predă practic, vom avea întâlnire live pentru întrebări și pentru răspunsuri. Ce are acest curs despre care tot vă povestesc eu aici? Are inclus, pe lângă toată informația predată în cele 6 module, pentru că vom avea 6 module în 4 săptămâni, și toată interacțiunea pe care o vom avea în cele 4 întâlniri live, avem inclus kitul de lucru. Deci kitul de lucru este inclus și va fi expediat către toți cursanții din săptămâna de curs, în prima săptămână de curs, pardon. Vom avea teme interactive pe fiecare metodă în parte, deci nu pleacă nimeni din curs fără să fi pus în practică ceea ce eu vă învăț. Iar la finalul cursului, fiecare cursant va primi diplomă acreditată internațional, devenind astfel extensioniști cu acte în regulă. Diploma acreditată este de asemenea expediată prin curier. Îmi doresc ca fiecare cursant să primească diploma fizică, semnată personal de mine și cu sigla originală. Deci, ce beneficii aduce un astfel de curs? Ce învățăm și ce beneficii ne aduce este cum să montăm extensii de păr astfel încât să devii un extensionist profesionist desăvârșit, cunoscând cele 4 metode principale de extindere a părului. Afli de ce hairstyliștii care montează extensii de păr reușesc mai bine să atragă clienți cu potențial financiar mai mare și cu profit mai consistent. Ce sunt extensiile de păr și de ce ele
sunt cel mai important factor de prelungire a părului existente pe piață în acest moment, cum să montezi extensii de păr corect, ca să îți suplimentezi venitul și să păstrezi în același timp sănătatea părului clientei tale, cum să depășești limitele în ceea ce privește extensiile de păr pe metode de actualitate în străinătate, cum îți poți da seama dacă poți monta extensii de păr pe un anume tip de păr, astfel încât să nu degradezi părul clientei tale, cum să montezi extensii de păr fără să îți ia extraordinar de mult timp și cum să îți educi clientele în privința extensiilor de păr, ce extensii și ce metode alegem ca acestea să fie ușor de întreținut, iar montajul să nu fie o provocare, ce poți să faci să nu solicite mult timp și întreținerea să nu fie dificilă ori costisitoare și care sunt modurile de aplicare recomandate în conformitate cu nevoile clientului, cum să îți fotografiezi lucrările pentru o promovare bună pe social media și cum trebuie să prezinți acest serviciu de extensii de păr în social media ca să-ți aducă mai multe cliente doritoare și care este metoda cea mai bună de a pune extensii, iar atunci când le dai jos să nu rupă părul clientei, pentru că asta este una dintre cele mai mari cerințe. Când va începe cursul? Cursul efectiv de extensii de păr va începe pe 1 mai, adică practic mai avem o săptămână la dispoziție. O să dureze 4 săptămâni, vom parcurge 6 module și primești kit-ul destinat practicii prin poștă. Primești, bineînțeles, la finalul cursului diploma acreditată internațional, pentru că acesta de care eu tocmai v-am povestit este un curs acreditat. Iar prețul cursului, cu kit inclus, este de 1497 de lei. Dar am o ofertă specială pentru voi, cei ce ați rămas până la final în acest webinar. Am promis că am un bonus la final. Este exact pentru cei care sunt cu adevărat interesați de acest segment și care sunt dornici să evolueze. Pentru că nu oricine poate să facă acest lucru, eu sunt convinsă. Oferta specială constă în 20% reducere doar pentru acei din acest webinar, pentru că, practic, cursul, ediția 3 a cursului online de extensii de păr va fi lansată luni. Deci, reducerea o să fie doar pentru cei din acest webinar, doar în acest weekend. Cum am spus, prețul fixat tot cu kit este inclus, da? Să vedem că nu mă lasă. Da? Deci, cum am spus, prețul fixat pe curs tot cu kit inclus este de 1497 de lei, dar prețul cu reducere de 20% este de 1197 de lei. Oferta o să fie disponibilă doar astăzi și mâine, pentru că, cum am spus, luni o să încep lansarea oficială, pentru că în acest moment nu este încă lansarea oficială, este doar pentru cei care, adică află de lansarea ediției 3 doar cei care sunt în acest webinar. Uite, o să pun chiar acum linkul de înscriere în curs pe chat la noi. Așa, deci am pus linkul de înscriere pentru cine își dorește să se înscrie sau cine mai participă la un curs cu mine?
Scrie, te rog, pe cea să vadă și colegii tăi părerea ta despre cursurile mele. Am aici câteva cursante care au participat deja la cursurile cu mine și aș vrea tare mult să-mi dea un feedback. Aștept! Dar până reușesc colegii noștri să scrie, deci dacă accesați linkul din chat chiar acum, puteți să completați înscrierea voastră și plata nu o să fie imediată, deci nu vă faceți griji, pentru că după ce vă înscrieți veți primi detaliile de plată prin e-mail, iar după finalizarea webinarului puteți să achitați fără nicio grabă. Îți mulțumesc, Daniela. Daniela spune că o învăța foarte repede. Mulțumesc. Da? Deci pentru cei ce nu pot să completeze chiar acum, vă rog să-mi scrieți pe WhatsApp, iar numărul meu de telefon îl aveți afișat acum pe ecran. Notați numărul meu de telefon și, indiferent dacă vreți sau nu să vă înscrieți la curs, puteți să înscrieți și să cereți informații despre orice vă doriți voi în legătură cu extensiile de păr. Dar am o surpriză. Pentru primii 5 care se vor înscrie și vor finaliza înscrierea, vor primi un cadou în, în kitul de lucru. Pentru că, cum am spus, acest curs include kitul de lucru, adică voi să primiți prin poștă kitul de lucru și atunci în acel kit o să aveți o surpriză. Să vă vorbesc un pic și despre bonusurile din cursul de extensii social media marketing. Cred că deja ați înțeles cât este de important să vă promovați. Dar fără noțiuni de marketing relevante, pentru că trebuie să fie relevante, este foarte dificil. De aceea cursul are ca și bonus acest modul în care vă învăț strategiile mele de marketing. Să nu uităm că suntem astăzi aici pentru că eu, personal, am pus în aplicare aceste strategii și am apărut în online și m-am promovat cât am putut eu de mult și am tras de toată lumea. Da? Și iar voi sunteți și m-ați cunoscut, majoritatea dintre voi m-ați cunoscut online. Iar bonusul numărul 2, voi oferi întâlniri de 1-la-1 pentru primii 3 cursanți din acel curs pe subiectul extensiilor de păr. Adică vom face un concurs, la final de curs va fi un concurs în care voi oferi aceste ședințe de 1-la-1. Ana Maria spune că acest curs i-a îmbunătățit cunoștințele. Mulțumesc, Ana, ești deosebită. Te pup și te îmbrățișez. Mulțumesc. Așadar, să vă reamintesc, cine vrea să cumpere acum sau cel târziu mâine, să poată beneficia de reducerea asta de 20%, să acceseze linkul din chat sau să-mi scrie pe WhatsApp să-i trimit detaliile. Începând de lunea aceasta, cum am spus, cursul o să înceapă să intre în flow și să se lanseze.
Prețul cursului inițial este de 1497 de lei, iar linkul de plată cu reducerea de 20% nu o să mai fie valabilă luni, ci doar acum, weekendul ăsta. Aici o să, pentru că știu că sunt mulți sceptici atunci când vine vorba de a învăța online. De aia vreau să vă arăt ce spun cursanții mei despre cursul online. Pentru că, cum am spus deja, avem 2 ediții lansate. De exemplu, cea care se intitulează Blood Dry Blood este una dintre cursantele mele care o ador. Și zice așa că este cea mai frumoasă experiență pe care o poți avea cu acest desen străin. Îți mulțumesc, nici nu pot să citesc prea mult complimentele. Și spune că i-a deschis orizonturile acest curs și mă recomandă cu mare încredere. Mona, Mona este un cursant foarte drag mie, care este mai din topor, așa ea, și a spus că n-a știu unde, și ea recunoaște de altfel, spune că nu știu niciodată să aleagă cuvintele frumoase, dar poate spune că eu, adică ca și profesor, i-am explicat pe înțelesul ei și am prea multă răbdare. Ce drăguț! Belmax, pe lângă faptul că ești frumoasă, ești și talentată. Ce drăguț! Făcând cursul cu ea, mi-am dat seama că privește cu seriozitate și se implică din toate punctele de vedere în fiecare curs. Oh, ce drăguț! Foarte frumos a spus. Celelalte comentarii sunt din grupul nostru de WhatsApp în care stăm de vorbă mereu și vorbim. Iar Mirela spune că regretă că se termină cursul. Și participă, da. Ea vrea un masterclass. Ce frumos. O să fac și lucrul ăsta. Am promis atunci și promit și acum că o să fac acest lucru. Urmează să pun la punct și un masterclass, dar prima dată să începem cu bazele. Și Corina este un cursant foarte, foarte drag mie. Aici fetele erau foarte supărate așa că se termină cursul din ediția 1. A fost un curs de excepție, vreau să vă spun. Cu 30 de cursante. În prima ediție am avut 30 de cursante și au fost incredibile toate fetele, super. Și eu, în momentul de față, sunt de părere că legăturile se formează mult mai strâns în online acum și am cunoscut oameni absolut minunați. Aici o avem pe Feli, care locuiește în Anglia și abia primise diploma. Și era foarte încântată de diploma ei și se lăuda la noi pe grup acolo. Și Adriana, la fel, din ediția 2, a trimis poză în grup cu diploma ei și era foarte fericită. Și Monica este un super, super cursant. A avut povestea aici în grup că toată lumea... Noi ne trimitem acolo mereu lucrări, ne trimitem ce se întâmplă în legătură cu extensiile de păr. Și aici Monica ne spunea cum a aplicat ea 50 de șuvițe cu nanoring pentru volum și s-a format și lungimea. Deci, super. Marișen povestea despre o chestie că ea promovează la clientele ei extensiile de păr și neapărat la 2 săptămâni le programează pentru spălat și să cumpere, bineînțeles, și produsele pentru îngrijire, ceea ce, acum, sinceră să fiu, da, aduce un profit suplimentar și acest lucru. Adică sunt servicii care se vând extra pe lângă, da, adică spălatul, produsele din salon pe care noi le avem disponibile, la fel sunt foarte cumpărate de persoanele acestea care fac extensii de păr în salon. În acest moment, cam asta a fost prezentarea mea. Rămân aici cu voi atât cât este nevoie pentru întrebări și răspunsuri, așa cum am promis. De asemenea, cine nu este
hotărât în privința cursului, îmi poate scrie pe WhatsApp și îi pot oferi o întâlnire de 1 la 1 să discutăm pe fiecare problemă specifică. Uite, chiar acum o să scriu pe WhatsApp numărul meu de telefon. Îl găsesc aici. Nu știu pe de rost numărul meu. Așa. Ăsta este numărul meu, care le-am scris acum pe WhatsApp și cât o să-mi puneți voi întrebări, o să fug până la baie. Revin imediat, în câteva secunde. Am revenit. Mă scuzați. Uite, Carina. Mulțumesc, Carina. Te aștept. Te poți să completezi linkul acela pe care l-am pus eu în chat. Știi că poți completa acolo ca să te poți înscrie. Mulțumesc. Atunci o să primesc e-mail și cel mai probabil o să primești deja pe e-mailul tău, o să primești detaliile ce trebuie să faci. Cu drag. Da, da, pentru cei care încă nu sunt deciși dacă vor să facă un curs de extensie de păr sau nu, să știți că puteți să înscrieți pe WhatsApp la numărul pe care vi l-am lăsat aici în chat. Copiați-l, salvați-l sau așa. Și Daniela spune, mulțumesc. Așa. Și puteți să-mi scrieți pe WhatsApp, să facem o întâlnire de 1 la 1, să vedem dacă se potrivește acest curs pentru fiecare în parte, pentru că și asta este foarte important. Poate nu rezonăm, sau poate că rezonăm. Nu avem de unde să știm până nu ne vedem, ne întâlnim, să vedem despre ce este vorba. Și putem să facem asta înainte de a vă înscrie, adică, da, vreau să vă spun că să vă reamintesc, practic, pentru că acest curs, această reducere care am făcut-o eu acum, o să fie valabilă doar în acest weekend, pentru că eu de luni încep
lansarea cursului propriu-zis. El revine la prețul lui inițial pentru, pentru cursanții din ediția 3, iar cei care au fost astăzi alături de mine și aici, ia uite, cred că e ceasul acum, să vedem. Este aproape ora 6, a făcut cu mine aici o oră jumate alături în webinarul ăsta și eu vreau ca acești oameni să primească reducerea pentru că sunt cei mai motivați să facă o schimbare în cariera lor și le mulțumesc pentru asta. Încă mai stau aici. Dacă aveți întrebări cu privire la orice, nu neapărat despre curs, întrebări în general despre extensii de păr, sunt aici să vă răspund, pentru că, practic, webinarul ăsta, deși a fost la final lansat cursul, ca și idee principală, s-a referit la educarea hairstyliștilor și nu numai în privința extensiilor de păr. De aceea îmi doresc ca cei care încă sunteți prezenți aici să beneficieze de răspunsuri. Dacă aveți întrebări cu privire la extensiile de păr, sunt aici să vă răspund. Dar vă rog frumos să scrieți pe chat. Sau chiar și să deschideți camera, de ce nu? Puteți să puneți și voce. Mulțumesc, Cristina! Mă bucur că ți-a plăcut să fii alături de mine seara asta. Dacă pot să ajut cu ceva pe oricine, nicio problemă, să știți că eu pot să răspund la întrebări. Dacă aveți întrebări despre, nu știu, sistemele de prindere în extensii de păr, despre anumite tipuri de păr sau orice altceva, vă rog să-mi scrieți. Daniela, vrei să împărtășești ceva cu noi? Nu astăzi. Nu astăzi, că nu mă simt pregătită. Bine, bine, bine. Astăzi doar ascult. Am înțeles. Bianca, te rog. A fugit Bianca. Carina ne spune că a avut o clientă care dorește extensii cu sute și nu știu cum sunt acelea. Uite, Carina, extensiile cu sute vin acele waves. Da? Când spunem waves, sunt meșe de păr, cum sunt cele clip-on, da? Sunt de întregul, sunt lungi, așa, și ele vin în cusute pe împletitură. Adică noi, dau un exemplu aici, dacă facem o împletitură din aia spic, da? De jur împrejur, pe împletitura respectivă putem să coasem efectiv tersa de păr. Astea înseamnă extensiile cu sute. Waves-urile. Waves-uri cu sute pe împletitură. Te pup. În aceeași tehnică, waves-urile, da, sunt ok, doar că când vine vorba de waves-uri, eu sunt de părere că cele mai bune sunt celebrity waves, pentru că nu vine nicio împletitură făcută, adică practic și timp de lucru este mult, mult mai scurtă, celebrity wave, pentru că ele vin prinse în același sistem ca și cum ar fi cusute, doar că sunt prinse pe microringuri și sunt mult mai ușor de montat, ca și timp de lucru este undeva la 40-45 de minute și întreținerea este mult mai ușoară. Sunt ok dacă vor neapărat pe împletitură, dar asta este o metodă mai veche decât cea celebrity. Eu folosesc mai mult celebrity decât împletitură pentru că mi este mai ușor. Cu drag. Ana Maria, vrei să întreb ceva?
Mi-am băut și ultima gură de cafea. Ionela, poți să-mi trimiți și mie un link de unde să-mi iau un cap de păpușă? Mai Poți, bun? poți să-mi scrii în privat, te rog frumos. Da, da. Ok. Că, că am link-ul undeva. Este pe Amazon, să știi, găsești foarte ușor și foarte bun, dar sunt unele pe care le folosesc eu pentru cursante și sunt foarte faine. Au părul undeva la 99% natural. N-aș putea să zic chiar 100%, Da, dar da, da. sunt accesibile ca și preț și sunt foarte faine. Ok, mersi. Te pup! Dacă nu mai avem întrebări, să știți că eu o să mă retrag. Mă bucur tare mult că ați fost alături de mine în seara asta. Mi-a făcut foarte mare plăcere să vorbesc despre extensii de păr și nu numai. Sper cu mare drag să vă înscrieți la curs, pentru că este un curs foarte interactiv și sunt convinsă că o să vă placă și faptul că se creează conexiuni este unul dintre cele mai mari aturi când vine vorba despre cursul online. Pentru că eu, ca și trainer, de exemplu, atunci când îmi scrie un cursant, întotdeauna îi răspund pentru că știu că are nevoie, decât atunci când suntem fizic la un curs, de exemplu, pentru că făceam comparație între cursuri fizice și cursuri online. Să știți că și online se poate învăța foarte bine. Ba din contră, cred că aș zice un pic mai bine, pentru că avem întotdeauna să ne uităm și să revenim peste informații, de câte ori avem nevoie. Ceea ce nu am menționat, cursul online de extensii de păr are garanția de 100% bani înapoi în cazul în care nu vă regăsiți sau nu vă place sau nu știu, whatever, orice altceva. Dacă nu rezonați cu cursul respectiv, să știți că o să vă puteți primi bani înapoi în primele 10 zile la începerea cursului, iar cei care se înscriu, bineînțeles, sunt bine primiți și abia aștept. Cine a zis asta, că eu nu văd acum? Ana Maria. Ea este o dulce, a făcut parte din prima ediție a cursului online și îi mulțumesc. Mare drag, Carina, mă bucur că ai fost alături de mine. Elena, vrei să mă întrebi ceva? Toată lumea este rușinoasă. Fetelor, să știți că dacă vreți, îmi puteți scrie în privat fără nicio problemă. Eu o să vă răspund la fiecare. Semnalul, da. De cele mai multe ori, da, se întâmplă. Eu m-am rugat în seara asta, sper să nu am probleme cu internetul, pentru că în Anglia este o mare problemă cu internetul. Cade când ți-e lumea mai dragă, dar se pare că nu au fost probleme și ceea ce mă bucură. Cu mare drag. O să primiți oricum pe e-mail linkul cu înregistrarea acestui webinar, dacă vreți să vă uitați la el. Iar dacă aveți nevoie de informații suplimentare, vă rog să-mi scrieți. Nu este absolut nicio problemă. Eu o să răspund atunci când am timp pentru fiecare în parte și de obicei timpul cam în maxim o zi vă răspund, așa că nu vă faceți griji. Vă pup și vă îmbrățișez. Vă urez o seară minunată și vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine și că ați fost răbdătoare. Pentru că, cum am spus încă de la început, acesta a fost primul meu webinar pe subiectul extensii de păr și nu numai. E primul meu webinar așa, în general. Și vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și că ați avut răbdare să mă ascultați. Elena, să știi că o să primești pe e-mail după ce se închide acest webinar, o să salvez înregistrarea și o să o urc pe grupul de suport extensii de păr. Cine nu este în grup, o să primească linkul cu
cu grupul unde găsește înregistrarea și o să puteți să urmăriți. Îți mulțumesc, Elena, ce frumos! Daniela, și ție îți mulțumesc. Carina, ce frumos! Vă mulțumesc foarte mult! Să știți că contează foarte mult pentru mine suportul vostru. Bianca, de asemenea, mulțumesc și eu că ai fost alături de mine până la final. Și o să mai organizez așa webinarii. Sper să, sper să mă descurc mai bine data viitoare. Na, acum eu am fost așa, cum sunt eu, natural, asta sunt eu. Vă pup și vă îmbrățișez. Vă urez o seară minunată, un Mulțumim la fel. un weekend minunat și vă pup.